Salutare la toată lumea! Bine ați venit pe canalul meu! Minunata lumea a plantelor acvatice ne aduce astăzi în prim plan o plantă deosebită, din toate punctele de vedere, Ludwigia palustris mini super red. Ludwigia palustris mini super red, Ludwigia mini super red sau Ludwigia super red, o plantă superbă sub diferite nume. A nu se confunda cu Ludwigia repens ruby, care este tot roșie, dar cu frunze mult mai mari. Ludwigia palustris este o plantă erbacee tipică care îți poate atrage atenția atunci când este într-un acvariu. Este un tip versatil de plantă stem, care nu este prea solicitantă, nu este fragilă și nici măcar delicat de manipulat. Indiferent dacă este crescută emers sau submers, această plantă pare a fi una dintre cele mai preferate plante. Specia, de origine cosmopolită, poate crește practic pe tot globul, în orice anotimp al anului. Numele de palustris este un cuvânt latin care, în traducere, înseamnă mlaștină și indică habitatul său tipic. După cum sugerează și numele, Ludwigia palustris este mai adaptabilă la zonele palustrine sau mlăștinoase. Această plantă poate crește de la 3 la 30 de cm lungime în stare submersă. Tulpinile netede și suculente ale acestei plante sunt de culoare verde deschis până la roșu intens. Fiecare frunză are o lungime de până la 2 cm și o lățime de 1 cm. Frunzele înguste în formă ovală se conicizează la vârf și cresc opus una față de cealaltă. În funcție de condițiile din acvariu și de stadiul de dezvoltare, frunzele pot fi aurii, devenind portocalii, până când atinge culoarea roșu intens. În formă emersă nu are nevoie de prea multă apă, doar câțiva centimetri cât să-i asigure suficientă umiditate. Creează nuanțe vibrante de roșu, mai ales atunci când este expusă la soare. Înflorirea apare de obicei la mijlocul verii până toamna. Florile sale cresc direct din tulpină, câte una pe fiecare axilă a frunzei. Rădăcina este fibroasă și robustă. Formarea rădăcinii se face sub partea inferioară a frunzelor. Ludwigia palustris este originară din țările din nord-vestul Pacificului, euroasiatic și din America de Nord. Deoarece prosperă agresiv în habitatul său natural, această plantă stem este răspândită și în Africa, America de Sud sau chiar Groenlanda. Ludwigia palustris este potrivită pentru toate anotimpurile și de aceea a devenit răspândită aproape în întreaga lume. La fel ca orice altă plantă care iubește lumina soarelui, o lumină puternică va avea ca rezultat o colorare mult mai bună și o creștere mult mai sănătoasă. Nu are o problemă în ceea ce privește temperatura apei, dar la fel ca majoritatea speciilor de Ludwigia, este mai bine să-i oferim o temperatură de 15-25 de grade Celsius și un nivel al pH-ului cuprins între 6 și 7. Ludwigia palustris are nevoie de nutrienți, în special fosfați și nitrați. Infuzia de CO2 și alți micronutrienți sporește atât creșterea cât și colorarea acesteia. În orice caz, planta se poate descurca fără acestea, deoarece se autosusține și se poate adapta de la climatul cel mai cald la cel mai rece. Perioada de înflorire a semințelor este în timpul verii și toamnei. Înflorirea și reproducerea au loc de asemenea în aceste anotimpuri. Cea mai ușoară metodă de înmulțire în acvariile noastre este atunci când tăiați tulpinile și replantați părțile tăiate într-un substrat bogat. Nu uitați să-i lăsați suficient spațiu astfel încât să se poată propaga liber, fără a fi înghesuită între alte plante. Plantată solitar va căpăta un aspect stufos, unde planta atunci când considerați că este potrivit. Este mult mai bine să fie plantată într-un grup de 10-12 tulpini. Oferă un contrast excelent cu plantele galben-verzui sau de un verde închis. După colorarea frunzelor, această plantă creează un punct focal unic. Impactul acestei plante depinde în mare parte de fiecare acvarist. Colorarea variază de la roșu deschis, mediu sau cel mai profund roșu. Afișarea nuanțelor și efectul creat de aceste plante în peisaj depind în mare parte de noi. Suntem foarte norocoși să avem această plantă. Este ușor de întreținut și puteți controla chiar și nuanțele de culoare roșie pe care le afișează. Dacă doriți un pic roșu deschis,
puteți opta pentru o iluminare ușoară. Este opțional dacă îi adăugați nutrienți. Cu toate acestea, dacă doriți o colorare mult mai vibrantă, totul depinde de intensitatea luminii pe care o veți furniza acestei plante. Furnizați suficienți nutrienți atunci când doriți o colorare intensă. Rețineți că nu doar Lovigia palustris are nevoie de iluminare și nutrienți pe care îi veți furniza. Se poate cumpăra în poturi sau în vitro. O plantă foarte frumoasă, foarte ușor de întreținut. O iubesc și recomand la toată lumea. Datorită ritmului rapid de creștere, este foarte bună pentru începători. În încheiere vreau să vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă nu ești abonat al canalului meu, poate te-am convins să o faci, apăsând butonul de abonare și notificări. Dacă v-a plăcut acest scurt articol, nu uitați să-mi dați un like și să-mi lăsați un coment. La revedere!